Hai. 2016. O tai cu briceagul. Ia. Să vedem ce poți face pe treaba asta. Ia. Ha. Hai. Ia. Ha. Țuga Samara, dacă fumezi, eu sunt mai tare ca pașaman. Nu înțelegi că fumez rasta, dar tu ești gangsta mai tare ca tatu și asta basta. Îți bag un clonț în teastă, nu înțelegi că rimele sunt asta basta. Sunt bastard, dar înțelegi că ești mai gangsta și tu ești mai rasta ca mine. Eu sunt mai tare ca Tupac în fine, dacă tu te caci pe tine, eu-ți dau rimele cele mai tare bune fine. Nu înțelege bine că dacă te caci pe tine, eu ți-o dau mai bine. Pe la pușcărie, frate, n-am mai fost, da, de acolo am venit, i-am tăiat, i-am belit și vă duceți în pula mea de aici, că v-ați căcat pe voi. Când m-ați văzut pe mine și dau rime din cap, tu te căcai pe tine, te jucai cu pizda în sac, tu te căcai pe tine, rimele mele știu bine. Nu înțelege bine fine că eu sunt cel mai tare din rapul românesc și vă dau pe felie, freestyle adevărat american. Sunt gangsta man și o dau la mișto, acum sunt la rece, în sound, în blount, în pula mea și sunt gangsta că vă tai în pula mea, da. Underground românesc și hip-hop și fumez și o țigară și vă dau la flow, iau. Motherfucker România și o dau bine cu felia, cu tactul și cu măta aia care nu știe ce e clia. Motherfucker România că vă suge pula dacă nu o dai, ia. Hai, dă-o tare încă o dată, frățioare, sunt și rasa. Și gangsta în pula mea sunt rasa, da, așa, da. La Jilava n-ai mai fost, acum în pula mea de acolo vin și asta este viața mea de cartier. Băieții de cartier și cu golanii care se droghează aici în cartier. Bani, cocă și gagici, totul este bitch. Dacă n-ai cacici, nu este rich. Hai, motherfucker, ia, nu mai zice nimic acum cu brigada mea. Sunt cel mai tare pe aici, pe la mine în carte, vă rup, vă spar muia în două și vă căcați pe voi, ia. Încă o dată, da, nu știu ce v-aș zic, creierul ăsta e degajat și umplu de rime, nu știu ce zic. Le fac din cap, nu scriu pe foaie și-o dau rap, nu sunt gangsta rap, dar sunt mai tare ca Tupac, care mă invidiază să mă trag de pulă rimele mele care se aude direct din glumă. Nu știu ce spun, frățioare, rimele mele direct din cap le dau tare. Motherfucker, nu mai știu ce zic, România este proastă, dar asta e ce zic, aici m-am născut și aici am trăit, cartierul Panteli, mă studiez, capitală București. România, gangsta rap, e toată felia dacă nu înțelegi că eu sunt cel mai tare, ia. Gangsta este ceva tare, rapul și hip-hopul mă reprezintă, frățioare. România coane, sunt ca Matanache care fac rimele, da, direct din cap. Nu te duce pe tufa de urgit, ai grijă că pici macadache haladit. Sau mă duc la big box să vă dau nos, dacă n-ai nos nu poți să te duci să faci big box. Sau tare, ia. Ce mai zicea omul meu, dragonul AK-47, frățioare, că nu mai știu ce știu Supermane. Hai, fă-o tare pe sistem, că dacă nu arzi ca mine, nu mai ești nici el. Eu, motherfucker, pentru tine o dau direct din telefon și nu o dau ca bine. Mă uit ca și să și fac rime. Nu te căca pe tine, că nu arzi ca mine. Și dacă mă cac pe tine și pe măta și pe tactul, dau acum măi locactul și înregistrez tabacul. Mai fumez în cui și plec mai departe. Ne găsim în anul 2017. AK-47. Ia. Aha.